Poveste albastră. Relu Mititelu, Ariciu Țepeluș și Frica, de Andrei Bălăucă. Într-o seară caldă de vară, Relu era iar ascuns sub cerceaful lui albastru și tremura. Dar nu de frig, ci de frică. Îi spunea în gând că dacă se ascunde bine, frica nu o să-l mai găsească și număra încet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Așa îl învățase mami, să numere, să respire adânc când îi e frică. Dar deodată, țoc, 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 se auzi un sunet ciudat, ca niște unghiuțe mici care tropăiau pe podeaua de lemn. Inima lui Relu început să bată tare, tare ca o tobă. Bum, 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 bum. Unghiuțele se auzeau din ce în ce mai aproape. Relu era sigur că monstrul care intrase în casă venise să-l mănânce. Nu știa ce să facă. Să țipe ca să vină mami și tati repede sau să stea nemișcat și să spere că monstrul nu-l va vedea. Încerca să țipe, dar niciun sunet nu ieșea din guriță. Prin cerșaful albastru, în lumina slabă a lămpii, Relu Mititelu văzu o umbră mare și înfricoșătoare, care creștea și creștea și se apropia de el. Dintr-o dată, o bucățică de cerșaf s-a ridicat și Relu a văzut un năsuc mic, umed și lunguieț care tremura. Aaaa! Țipă Relu scurt. Năsucul a dispărut imediat. În locul umbrei mari și fioroase, rămăsese un ghemuleț. Ce-o fi ăsta? Se întrebă Relu Mititelu. Curiozitatea era acum mai mare decât frica și creștea și creștea până când Relu a dat cerșaful la o parte. Surpriză! Lângă el în pat era un arici mic, țepos, făcut ghem. Vai, ce drăgălaș ești, spuse Relu cu voce tare. Și eu care credeam că ești un monstru. Monstru? Se auzi o voce subțirică din ghemuleț. Eu credeam că tu ești un monstru mare și albastru. Nu, eu sunt Relu Mititelu. Am 4 ani, spuse băiețelul, râzând cu lacrimi în ochi.